Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru ultima lună de vară, luna august. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că încă o dată mii și mii de mulțumiri din suflet. Desigur, cei care vă aflați poate pentru prima dată aici pe canal, nu uitați, dacă rezonați, dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și așa cum, desigur, mulți dintre voi v-ați obișnuit, la fiecare lectură generală pentru luna calendaristică, în speță acum avem luna august, facem așa o mică introspecțiune din punct de vedere astrologic, ca să înțelegem și mai bine care sunt energiile. Trebuie să vă spun, cel puțin din punctul meu de vedere, strict personal, din punct de vedere astrologic, luna august, să știți că este o lună foarte importantă, poate cea mai importantă a acestui an. De ce? Avem o eclipsă de soare chiar pe 12 august în Leu și mai avem la sfârșitul lui august o eclipsă de lună și o lună plină, desigur, în Pești. Deci, practic, cam întreaga lună se manifestă între două eclipse, una de soare și una de lună. Ce înseamnă asta? Și încă un aspect. Avem axa nodurilor lunare, este pe Pești Fecioară, care merge în tandem, ca să spunem așa, cu aceste două mari energii puternice ale celor două eclipse. Ce înseamnă asta? De obicei, în astrologie, atunci când vine o eclipsă, de fiecare dată, încă din antichitate, era considerată un moment de schimbare, un moment în care perioadele ceva se închidea. Da? Se închidea o etapă importantă din viața omenirii, din viața unei țări, din viața oamenilor în general, dar în același timp se deschidea alta nouă. Acum trebuie să vă spun, chiar dacă eclipsa de soare are loc pe 12 august, totuși să știți că influența ei o putem resimți chiar și cu 2 săptămâni înainte, iar emanația energiei sale va dura chiar până la între 3 și 6 luni. Asta ca să vedeți ce intensitate puternică are. Asta ce înseamnă? Asta face ca întreaga lună august să vină cu un mesaj foarte important pentru noi toți, la nivel colectiv, da? Nu vorbesc strict de zodia voastră, asta o să o facem imediat. Toate aceste energii și mai ales că soarele petrece cea mai mare parte a lunii în zodia Leu. Și ce să vezi, mai avem și un Jupiter care intră în Leu, marele benefic. Asta face ca energia întregii luni august să pună foarte mult accent pe a fi autentici, a fi curajoși, a ne asuma cine suntem. Poate că nu va fi întotdeauna ușor, dar dacă există un mesaj pe care această lună să ne-l transmită, acela este că adevărul rezistă în timp. Iar ceea ce nu are o fundație solidă, ceea ce e construit pe roluri deșarte, pe aparențe, o să observăm probabil și la nivel micro că sunt lucruri care nu ne mai reprezintă și care vor începe să-și arate găurile negre, instabilitatea. Așa că august cere acest lucru, să fim originali, să fim autentici, să lucrăm în adevăr, în lumină și de asemenea Jupiter nu stă degeaba acolo, ne deschide niște uși, dar nu ne face brânci prin ele. Ne lasă să ne folosim liberul
arbitru. În ceea ce vă privește strict pe voi, ca și zodie, dragilor din Scorpion, luna august vă poate aduce în fața unor decizii foarte importante. Poate că mulți dintre voi, această perioadă e o perioadă în care se schimbă o direcție în plan profesional, apare dorința să construiți ceva mai aproape de ceea ce voi vă doriți să faceți cu adevărat. Este o lună care vă cere curaj, încredere în forțele proprii, da? Iar uneori cele mai mari schimbări nu încep atunci când faci un pas înainte, ci atunci când ai curajul să alegi cu discernământ drumul care vouă vi se potrivește cu adevărat, indiferent cât vă este de greu. August e ca și cum v-ar încuraja să aveți încredere în valoarea voastră și să nu vă mulțumiți cu mai puțin decât voi simțiți că meritați. Dacă vorbim de muncă, la locul de muncă pot apărea oportunități în care voi să vă afirmați, chiar o schimbare de funcție pentru unii, sau pur și simplu un plan, un proiect care pe voi să vă scoată în evidență, să fiți văzuți. Pe partea banilor, din punct de vedere financiar, luna august poate să vă aducă și niște câștiguri mai bune, dar în același timp și niște cheltuieli legate poate de casă, de familie sau de planurile voastre de viitor. Încercați din punct de vedere financiar să gândiți pe termen lung și evitați riscurile inutile. Pe partea relației, cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, luna august va aduce dorința de mai multă stabilitate. Unele cupluri pot face planuri importante pentru viitor, dar altele vor simți nevoia poate să le lămurească odată pentru totdeauna niște lucruri care tot au fost ele așa amânate și nediscutate. Cert este că indiferent în ce situație vă încadrați, sinceritatea să știți că va întări relația dintre voi. Cei singurei, la voi, este posibil ca dragostea să apară atunci când vă așteptați voi mai puțin. Poate, nu știu, printr-o activitate care vă face plăcere sau prin oameni cu aceleași pasiuni ca ale voastre. Totuși, nu încercați să grăbiți lucrurile, pentru că ce este menit să rămână în viața voastră, cu siguranță va veni la timpul potrivit. Și acum, haideți să vedem și ce ne spune, ce iese în evidență încă din prima săptămână întreagă, mare atenție, al lui august. Și avem aici Umida. O schimbare. Deci clar, încă din prima săptămână se anunță o schimbare, se pregătește această schimbare și de multe ori ceea ce voi gândiți, puteți să gândiți negativ și să vă iasă ceva frumos. Cert este că nu ceea ce voi gândiți este chiar așa sau va ieși chiar așa. Ceva se schimbă. Ei, și avem aici un frumos păun care vorbește de o atenționare vis-a-vis de mândrie. Ori de persoană foarte mândră, foarte orgolioasă, ori voi, dacă aveți, vă știți, cu vreun ascendent pe leu, aveți grijă în această lună cu orgoliul dus la extrem. Sau, aici e posibil, pentru că este în evidență, e posibil să fie o situație care, din cauza unor orgolii, să nu iasă cum trebuie. Avem în a treia săptămână o tentație, dar care pentru voi această tentație este un test important. Așa că aveți grijă cum îl treceți. Cea de-a patra săptămână și ultima din august avem aici pădurea. Vă veți afla într-o situație în care voi va trebui să o regândiți. Pentru că aparențele înșală și așa cum am mai spus, nu este o lună care să mergem pe aparențe, păi lasă că mă fac că plouă și afară ninge de fapt, sau mă apuc să vând castraveți la grădinar.
Nu există. În această situație, când vedeți că nu găsiți un răspuns, nu găsiți o soluție, imaginați-vă, am mai dat exemplul ăsta, dar e cel mai elocvent și cel mai simplu de înțeles. Când ești în incinta pădurii, nu știi exact, dom'le, pe câte hectare este, cât e de mare pădurea asta. În momentul în care te îndepărtezi, ieși din ea și începi așa să o privești de la distanță, abia atunci poți să îți formezi cel puțin o părere cam cât de mare este. E cam așa, e și cu această situație. Haideți să vedem cam care este energia voastră generală, dragilor din Scorpion, pentru luna august. Care este energia, dragilor mei, din Scorpion în luna august? Să vedem energia, dragilor mei, din Scorpion în luna august. Ia să vedem, le luăm așa. Dragii mei, avem sacrul pământ mamă, un mesaj de iubire. Dragii mei, să știți că e vorba de un mesaj foarte profund, un mesaj de susținere, de iubire, aș spune, chiar și de protecție, de o iubire necondiționată, de care voi aveți parte, o conexiune foarte profundă. Chiar de la începutul lui august, posibil să primiți cel puțin un semn care să vă întărească ideea că nu sunteți singuri, chiar dacă uneori poate așa pare. Există o energie care vă susține în jurul vostru, fie din partea oamenilor, fie la nivel mai subtil, mai spiritual. Dar să știți că asta pe voi vă ajută să vă vindecați, cel puțin emoțional, să primiți în aceeași măsură pe cât oferiți iubire. Dar aici există o protecție care, chiar dacă poate voi nu o vedeți, e acolo lângă voi. Mai avem aici, tind să cred că e, fără să exagerez cu absolut nimic, tind să cred că este o energie, este ceva spiritual al unei persoane dragi, pe care la un moment dat a plecat din planul acesta terenal într-un plan spiritual, pentru că aici avem oceanul eternei iubiri și care ne vorbește de vindecare. Ne vorbește de o perioadă în care emoțiile voastre chiar se pot vindeca la un nivel atât de profund, atât de adânc, poate mai mult decât de obicei. Asta înseamnă că, în sfârșit, ori vă puteți elibera, ori vă puteți începe ceva important în viața voastră. Și chiar și atunci când lucrurile, cum am mai spus, par a fi încă neclare sau foarte intense emoțional, cumva e ceva care lucrează în favoarea voastră, care pregătește un teren mult mai stabil, mult mai fertil pentru viitor. Și asta probabil că n-ar fi posibil fără această susținere din spate. În schimb, ce mă miră, dar v-am mai spus, e o lună în care n-ar trebui să ne mire nimic, avem aici senzația de pierdere, dar în același timp și de renaștere. De ce? Pentru că e posibil să aveți perioade așa în care tristețea sau experiențele prin care voi ați trecut să vă doară, să vă încărcați foarte mult emoțional, dar eu cred că dacă voi nu știți, nu știu cine știe. Astea fac parte din procesul vostru de transformare, această transformare eternă care vine de când vă nașteți
și până când plecați din această lume. De ce? Scorpionul este într-adevăr zodia care se poate transforma de atât de multe ori încât nicio altă zodie ar fi greu să treacă poate prin toate aceste transformări. Așa că energia acestei cărți îmi vorbește nu de final, îmi vorbește de transformare. Voi trebuie să acceptați, aveți nevoie, este necesar ca anumite emoții să fie trăite, eliberate, pentru ca ele să se poată vindeca sau ca această vindecare să înceapă. Probabil că de-a lungul lui August vă va încerca aceste perioade de tristețe, poate chiar de pierderi, dar, cum am mai spus, face parte din voi, dragilor. Face parte din energia voastră și voi chiar puteți să-i faceți față. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și avem un 9 de spade, un 8 de cupe și pusnicul. Interesant, zodia Fecioară. Dragii mei, din punct de vedere profesional, se pare că aici e într-adevăr ceva vă macină. Foarte mult stres, foarte multă anxietate legată de muncă, vă îngrijorează ceva în mod excesiv, că e un anumit proiect, vă temeți să nu faceți greșeli, vă temeți să nu eșuați în ceva ce v-ați propus voi, simțiți o mare presiune asupra voastră. Toată această frică paralizantă și lipsa acțiunii din cauza acestor trăiri pe voi vă face să, cum să spun eu, vă blochează. Vă blochează, dar trebuie să vă spun, acest 9 de spade alături de pusnicul cam vorbesc de același lucru. De ce? Pentru că, într-adevăr, 9 de spade prezintă cum este energie, dar în același timp spune oprește-te, respiră ca să vezi clar ce este real și ce este doar anxietate și teamă. Între ele se află 8-ul de cupe. Aceste stări le veți lăsa în urmă. Pentru că, în sfârșit, voi aveți capacitatea să vă dați seama atunci când lucrurile nu funcționează. Și de ce nu funcționează? Pentru că e acolo ceva în voi, o rotiță care în permanență se mișcă și gândește și caută informații și ia să văd de ce. Uneori chiar subtil, fără ca alții să-și dea seama. Așa că acest 8 de cupe îmi vorbește de faptul că eu vă dați seama că e momentul poate să renunțați la ceva. Poate să fie un job, poate să fie un proiect care vouă nu vă mai aduce, nu că nu vă mai aduce satisfacție, vă dă și această stare atât de negativă. Și atunci ori renunțați, ori părăsiți o colaborare, ori pur și simplu schimbați direcția profesională. Unii dintre voi chiar sunt hotărâți să înceapă să-și caute oferte de muncă care se potrivesc mult mai bine cu așteptările voastre. Pe de altă parte, mare atenție, pentru că există și o parte din voi care e posibil în încercarea de, din cauza temerii de a te confrunta cu problema fățiș pe față, să evitați să vă confruntați cu aceste probleme și să plecați fără plan, da? Adică să vă lăsați conduși doar de starea de moment emotivă și nu de rațiune. Și aici trebuie să aveți grijă. Avem pusnicul de asemenea care
Pe planul ăsta al muncii ne vorbește totuși de analiză, de planificare înainte de a face acest pas, posibil să studiați toate detaliile unui proiect, unui job, unei oferte înainte de a vă implica. E un lucru tare bun. Pe de altă parte, unii dintre voi în această lună veți fi autodidacți. Asta ce înseamnă că veți începe să învățați singurei prin mentorat de ăsta discret, cursuri online, începe să vă documentați, începe să consultați pe aici pe acolo, poate și ceva experți sau pur și simplu veți prefera să faceți activități care să vă permită să fiți autonomi cumva. Da? Să vă gândiți să faceți totuși ceva într-un mod mai independent. Așa că sau veți evita, mare atenție, unii dintre voi veți evita colaborarea cu anumite sau munca în echipă. Aveți grijă totuși e bună această izolare, dar nu pe termen lung, atât cât vă este necesar. Pe partea bănuților avem un 9 de cupe, luna și un 6 de bâte. Foarte interesant, aici trebuie să vă recunosc că luna în această situație ne vorbește foarte mult de partea voastră intuitivă. Nu știu dacă zodia Pești vă spune ceva, unii dintre voi puteți avea legătură pe ascendent cu această zodie sau nu e obligatoriu. Dar nouăle de cupe pe partea banilor îmi vorbește de posibile câștiguri care vă o să vă aducă un anumit confort, o anumită siguranță. Nu știu, că primiți o recompensă, că primiți ceva bănuți în plus, ceva care vă permite ca voi să vă satisfaceți la nivel personal ceva, să vă bucurați pur și simplu de ceva. Totuși avem luna. Luna vine în această situație cu, eu aș zice, cu anumite situații financiare care chiar dacă aparent sunt neclare, că e vorba de contracte, sau nu sunt ele explicate bine, voi le veți verifica. Veți verifica documente, veți verifica condiții, mai ales atunci dacă vreți să investiți în ceva. De ce? Pentru că veți simți că ceva nu e în regulă, mai ales când e vorba de bani. Și chiar dacă situația poate să nu fie foarte gravă, dacă voi intuitiv simțiți că parcă sunteți induși așa în eroare sau aveți niște informații, dar ele nu sunt complete sau nu sunt foarte transparente, asta vă va stârni și mai tare curiozitatea dar în același timp vă va aduce în succes, pentru că voi efectiv veți săpa. Nu merge la voi cu ai încredere în mine, nu există. Nu există așa ceva. Eu acum am o problemă dacă mă întrebați pe mine la nivel personal. Eu sunt genul de persoană care în momentul în care vii la mine și îmi spui vai, dar te rog să ai încredere în mine, cu atât mai mult nu o să am. Pentru că încrederea se câștigă, se demonstrează. Iar pentru voi va fi un aspect pozitiv. De ce? Pentru că până la urmă veți avea un câștig de cauză cu acest 6 de bâte. Da? Și chiar veți câștiga. Veți finaliza poate un proiect financiar cu succes, poate chiar primiți ceva bănuți, poate că reușiți să vindeți ceva și să recuperați o sumă de bănuți destul de bună. Da? Vă consolidați un pic resursele. Și asta vă poate chiar ajuta să vă planificați următorii pași. Da? Mergem mai departe. Pe partea relației, cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, avem un 4 de spade, un 5 de spade și un 4 de monede. Să știți că din punctul ăsta de vedere al cuplului, al vieții sentimentale în relație, trebuie să aveți un pic de grijă cu sănătatea, și dacă a voastră sau a partenerului. E ceva care se repetă. Dar aici chiar ca să nu vă
panichez, nu-mi stă în caracter și nici nu-mi place și nu ăsta e rolul tarotului. E așa o ușoară atenționare, dar 4 de monede de la sfârșit îmi vorbește de faptul că se pune foarte mult accent pe siguranța voastră, pe confortul vostru, există foarte mare atenție pe casă, pe bani, pe planuri comune la modul cel mai concret și lucrurile cumva, relația este destul de stabilă. Dacă nu vorbim de partea asta a sănătății, asta așa a fost ca o mică paranteză, dragilor, 4 de spade. Un 4 de spade arată o oboseală. Nu vă mai arde aproape de nimic. Din punct de vedere mental, cel puțin, vă simțiți foarte obosiți și în cuplu e posibil că această energie de retragere, mai ales că aveți tendința să reflectați foarte mult, să vă gândiți foarte mult, mai ales dacă ați traversat și o perioadă foarte intensă, aveți nevoie de liniște sau aveți nevoie să vă recuperați, pur și simplu. Da? Adică sunteți mai retrași, să spunem așa. Totuși, 5 ăsta de spade, atitudinea voastră poate să fie interpretată total greșit. Pentru că 5-ul de spade ne vorbește de mici conflicte în care nimeni nu câștigă. Absolut nimeni. Dar cel mai mult ne vorbește de neînțelegeri. Faptul că celălalt nu înțelege, poate prin ce treci tu sau ce nevoie ai tu în acel moment. Pe de altă parte, de aici pot pleca orgolii. Pot pleca momente în care eu am dreptate, ba nu, eu am dreptate, deci ciondăneli le-aș spune eu. Lucrurile se vor stabiliza într-un final către sfârșitul lunii, nu e ceva peste care voi să nu treceți. Da? Adică astea vor dispărea, ca să spunem așa, se vor stabiliza și nu va exista niciun fel de problemă. De ce? Pentru că 4 de monede îmi spune, domne, important este că trebuie să ne creăm un mediu cât mai sigur, cât mai stabil în relația noastră, da? Hai să ne focusăm pe ce este important, ce este concret și asta stabilizează un pic mai mult relația. Cei care sunteți singurei, voi dragilor, voi aveți o situație sau traversați o situație. Avem 8 de spade, Marea Preoteasă și 6 de monede. Trebuie să vă zic că acest 8 de spade îmi poate indica faptul că unii dintre voi vă simțiți blocați sau ezitați foarte mult să vă deschideți către, nu știu, posibile noi relații. Există o anumită teamă de a vă implica. Parcă nu vedeți viitor sentimental. Asta nu face altceva, să știți, decât să vă limiteze, cel puțin la nivel mental, să vă limiteze și să dezvolte și mai mult frica asta că veți fi respinși. De ce se întâmplă acest lucru? Pentru că cu Marea Preoteasă aici, voi ați avut o perioadă și veți avea probabil și de-a lungul lui august, ați folosit timpul pentru a vă cunoaște poate mai bine, pentru a vă înțelege pe voi mai bine, pentru a înțelege ce vreți voi dintr-o relație. Asta v-a făcut poate să observați oamenii foarte mult înainte să le permiteți să se apropie de voi. Vreți ca cineva să fie compatibil cu voi, dar ați evitat și veți evita, să știți, și în august, întâlnirile sau acțiunile foarte directe. De ce? Pentru că voi așteptați să vină omul potrivit. Aici, în schimb, trebuie să vă spun că din cauza unei prea mari precauții, chiar puteți să pierdeți ocazii de relații chiar potrivite pentru voi.
Iar acest 6 de monede aș spune că întărește și mai mult acest lucru. De ce? Pentru că puteți aștepta ca ceilalți să vină, să aibă inițiativă, în loc să acționați voi singurei, sau unii dintre voi să vă bazați pe cineva din exterior și nu pe propria voastră persoană. Acum, tind să cred că aș spune mai degrabă, nu văd neapărat o energie, domne, nu mai apare nimeni, ci mai degrabă ideea asta de a deschide ușa unei noi conexiuni. Pe de altă parte, această perioadă de introspecție o să vă ajute. Da? Vă arată, domne, eu trebuie să mai lucrez un pic cu mine. Dar în același timp, Marea Preoteasă spune, ascultă-ți intuiția. Și totuși lasă lucrurile să se desfășoare în ritmul lor. De asemenea, ne poate indica și o persoană foarte discretă. Discretă, misterioasă, care nu își va arăta imediat intențiile vis-a-vis de voi. Și în cazul acesta aș spune că 6 de monede este destul de încurajator, pentru că este o carte care ne vorbește de echilibru, de reciprocitate. Așa că pe plan sentimental aș spune că există oarece interes de ambele părți. Nu e neapărat pasiune fulgerătoare, dar e ceva care are șanse să se construiască, să zicem, mai sănătos. Problema principală pe care o văd eu în luna august pentru voi, dragilor, care sunteți singurei, nu este neapărat lipsa oportunităților, ci cât este depășirea unor bariere interioare pe care voi vi le-ați construit cu acest 8 de spade. Așa că dacă voi reușiți să lăsați în urmă frici, convingerile alea care pe voi vă limitează și aveți răbdare, să știți că chiar există posibilitatea unei întâlniri sau chiar a unei apropieri care să fie bazate atât pe respect cât și pe reciprocitate. Și eu aș spune că trecerea asta de la blocaj la echilibru nu este întâmplătoare, aș spune că este chiar karmică și nu se face în grabă. Și de asta va trebui să țineți cont. Haideți să vedem și care e mesajul final pentru voi, dragilor, din oracolul înțelepciunii oceanului. Mesajul pentru dragii mei din Scorpion. Și avem ecourile Atlanticului. Nu, stați așa că nu vreau să zic vreo tâmpenie. Atlantidei. Ecourile Atlantidei. Ce frumos! M-a pasionat întotdeauna enigma asta. Spune așa: îmbrățișează renașterea și transformarea. Știind că fiecare sfârșit este de fapt un nou început. Pentru voi, dragilor, acest mesaj este foarte puternic, pentru că energia transformării este în rezonanță cu simbolistica zodiei voastre. Acest mesaj vă transmite că ori un capitol din viață se apropie de final sau pur și simplu s-a încheiat deja, că nu trebuie să vă temeți, ci trebuie să o percepeți ca pe o etapă necesară pentru ca ceva mai bun și mai nou să-și facă apariția în viața voastră. Așa că ceea ce pare o pierdere sau o încheiere, de fapt, poate deveni fundația unei etape mult mai potrivite și mult mai autentice pentru voi. Așa că, dragilor, acceptați schimbările și nu vă temeți să lăsați în urmă ceea ce și-a încheiat rolul în viața voastră, pentru că fiecare final deschide ușa unui nou început. Și cam toată această energie este și la nivel global și la nivel personal pentru fiecare. Așa că, dragilor, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna august. Eu, desigur, o să vă aștept și la lecturile
noastre săptămânale, dar până atunci vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine la această lectură și până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina, iubirea să vă însoțească la fiecare pas.